Salutare, m-am găsit la un nou episod. De data aceasta vom face iarăși 1v1 cu Leonard. Și nu uitați, dacă vreți să-mi scrieți în comentarii să vă fac niște logo-uri, înainte îmi dați numărul vostru de telefon și apoi vă fac niște logo-uri. Zi, Leo? Da? Cum să dai refuse? Fraților, din câte vedeți, Leo e mai timid pentru că e episodul meu. Gen, nu filmează el și de-aia e mai timid, că sunteți și voi măcar acolo 2 abonați și cu Leo 3, dar e bun. Că încet o să evoluez. Bă, măcar dacă la episodul ăsta, dacă strâng măcar 5 sau 10 like-uri, sunt ferice, frate. Bă, Leo, o să mai zici și tu la prieteni, dacă mai ai prieteni și le place la stand-off, la YouTube, la astea, la români. Mai distribui și tu, că o să-ți trimit eu clipul pe WhatsApp. Mai dai și tu mai departe. Bă, vezi că eu mă pun la tero. Bagă-te la ce vrea viața ta. Să vedem. Hai să vedem. Băieții, e clar. Mai jucăm și grenade-uri? Da. Ok. Deci, băieții, fără grenade-uri, numai... dacă știți partea asta, dacă nu o știți, e mid, se numește. Și în mare parte pe aici avem playerii, deci... Aha, bravo. Fraților, din câte vedeți, sunt aici pe hype, eu cu Leo. Da, bine, lasă să vezi. Bă, nu da cu eftică, cu rage, cu dalea, că e nașpa. Nașpa rău. Fraților, dacă îi dau pistol, e tare rău de tot. Băga-mi-ai. Bă, dar n-apuc și o să-mi iau arma de tine. State așa. Dar oricum să aduc secundele, deci, haideți. Nu, fraților, mi-arunc armele, pentru că mi-arunc toate armele. Hai, fraților, să ne mai luăm pistol. Da, de fapt, hai să iau un deagle. Din câte vedeți, eu și Leo try harder. Hai că try harder, dacă e... Hai că da. Nu, frate, Leo e acum level 28, am fost și eu level 29, doar că mi-am pierdut contul. Bine, gen, am dat o resetare mică la telefon și resetare s-a făcut la tot telefonul. What? 17, băieții mei! Șaptar! Bun, ne luăm un famas aici. Știu că e tactică. Bă, dar nu vrei să folosim și niște grenade-uri? Da, Hai. Hai să vedem, băieții, ce se întâmplă. mai e ceva? Da. Fix ce aveam și eu. Ba, firea naibii. Cât HP? Eu mai am 40. 40. 40 și 40. Wow! Vrei să intru în tine? Direct, băiatul vrea să intre în mine, deși ne-am făcut mai nimic, dar în fine. E nașpa că eu n-am bombă și să simte ciudat. Că eu mereu am faza aia să arunc bomba. Băi! Deja pe hype! Eu nici am avut bani de grenade-uri. Dar nu contează. Firea naibii. Nu l-am văzut, băieții, scuzați-mă. Only și tu, un copile, du-te la sân. Bă, dar... mă fac să consum toate glonțele, bă. Ba! Ce ești, mărlan? Și tragi prin pereți, iarăși! Bă, fraților, asta mă face să consum toate glonțele în el. Bă, nu mai trage prin perete, nu mai fi... Nu mai zic nimica.
2-1. Gigi. Hai să vedem. 3-2 pentru mine. Bine. Cât e, mă? O să fie 3-2 pentru mine. 3-2. Mai vedem. Mai vedem, mai discutăm. Până la acel 3-2. Bă, da, mid. Hai că am înțeles. Ce nervi îmi face copilul ăsta. Futu-ți acau! Băga mi-a și acau în gura ta. Nu asculteți vocele după fundal, că da, sunt acasă. Faza e că nici nu prea se aude, dar în fine. Haide, mă. Bă, dar nu mai sta crouch. Nu mai în fine ai simțit. Tu de ce stai? Nu stăteam. Nu mai sta pe partea aia. Ești pe bătaie în mijloc. Nu mai. Dar de ce tu nu? De ce nu? Eu nu ies? Nu ești. Da? Bun, băieții, dacă nici eu nu ies la bătaia, păi... Ia uite, ia uite. Eu nu ies, că tu vii pe acolo. Tot eu nu ies. Futu-ți AVP-ul! Tot eu nu ies la bătaie, da? Bun. Hai mă dacă îi stai, hai dacă tot îți ieși acolo. Dacă nici nu ești la bătaie, de ce dracu atunci? Mi-ai luat acau? Da. Bravo. Vezi, dacă tu stai numai acolo, am învățat. O să stau și eu. Vrei să vezi mare șmecherie? Ia stai. Deci, stai așa. Bang. Hei! Prost, sunt ăla, trebuia să fie flash-ul. Stai, mă. L-ai luat? Nu. What? Cum nu? Bă! Dacă tu știi sandalul? 11, dacă vrei să zic și în ce mi-ai dat 11. Eu. Unde? Nu, în ce mi-ai dat 11? În picior. Nu, cu ce mi-ai dat 11, dar... Hai, lasă. Să mai stăm și la camp, a? Și eu aveam bani de AVP, prietene, dar... Nu mi-am luat, că nu sunt pufi. Și să mă umfli. Asta este la bătaie. Cu un pistol. Hai că am înțeles. Te ești la bătaie în pistol. N-ai și tu bunul simț să ții un AVP? Și tu ți-ai dat acau, nu? Nu, de ce? Ca să vii tu la mine în bază să-l iei. Băi, tu nebunule. Aha! Aici te-am spart. Ți-am dat? N-ai bani? E sărac? Lipit pe standoff. Băieții... Sărac lipit pe standoff. Oi, macă! Mai aveam 6 gloanțe în năcă. După ce le-am consumat pe ale alte. Am și eu pe 350 ăla, bă! Ce? Mi-am cumpărat și eu pe 350 un anul. Bă, ai ajuns să te bat și mai am
Am și un pic de lag de la filmare, dar pe bune, frate. Chiar te bate unul de care acum are tocmai level 2, adică... A, bă, credeam că poți mai mult de atât. Deci, mă. Bă, mărlanule. Ți-am dat 28 în cap. Mamă, băieți. Se anunță vreme urâtă, băieți. Și e nașpa dacă e vreme urâtă, băieuci. Bă, da, prost. Da, să-mi iau un grenade, că eu sunt prost și dau grenade-urile aiurea. Hai, bă! Bă! Sper că nu mă omorât. Nu mă lua. Ok. Se vede pe filmare cum ți-am dat-o. Epic. Epic ăla, frate. N-ai voie pe altă parte. Nu mai mit. Mi-arăți tu mie în mid? Băi, ești Messi? Ai, loi. Aha, hai că mi-ai dat ceva cu grenade-ul, că am fugit, prietene. Speedrun. Ha, bă. E frică, bă, să iasă. Bă, de ce ți-e frică să ieși, mărlane? Că tot tu ai acao. Și tot ție ți-e frică să... Tu speretele. De mărlan! Ești gata? Bă, dar tu vii numai pe acolo, pe la scările alea, ce nervi îmi faci? Că tu vii numai la scările alea, prin altă... Altfel, până la mine nu știi să vii. Bine că mă faci tu să dau grenade-ul, că ești tu nasol! Haide! Ți-a dat ceva grenade-ul? Nimic! Tu-s flash canul în gură. Am unde e. Scârb așa 2 smocuri. Scârbosule. Dar nu mai juca că ești bot? Și ce vrei să joc? Pe 90 sau ce? N-avem meda. Frate, tu ai zis că nu e. Dacă puneai o regulă de la bun început, că era mai bine. Ce vrei? Ai făcut toate armele. Haide. Ți-am dat ceva? Bă. Bă, Bogdana, m-am băgat în smoke. Hai că în smoke erai dacă e. Mi-e așa mai părut. Nu e coin, niciun smoke. Doar un pic poate. Bă, mai bag un meci dacă mai ține bateria. Și ăsta e episod. Bă, eu zic să-l postez acum, nu știu. Nu, frate, mai facem un meci de revanșă, dar jucăm pe Tinder meci cu AVM. Nu, frate, nu. Nu știu, frate, altfel nu mai filmez cu tine niciodată. Nu mai...
Bă, da, tu ai o problemă, nu mai diffuse. Știi ceva? Deja mă enervez cu diffuse-ul tău, că tu nici la Tero nu mă lași dacă jucăm diffuse. Bine, mai să te las la terena. Bine, mai vedem acum. Să vezi și tu cum e când ești în mid pe acolo pe la CT. Când ești la CT, să vezi cum e când ești în mid. Și te trezești că de unde ți-ai luat mare head. Dar bine la terena, nu? La Tero normal că e mai bine, că ai 2 locuri pe unde să vii. Zice la ăsta, la counter-le e 2 locuri. Nu, ai numai unul la scările alea, n-ai văzut? Și era la cum de ce acolo? Ce, mă? Bă, dacă unde ai văzut tu zidul ăla, trebuie să se pună 2 oameni ca să urci și să te duci pe partea aia să... A, de pe aici la Tero direct ai 2 locuri și ai rupt, că știi că ăla vine numai pe acolo. Și asta e faza. Și în plus, dacă vrei să-i dai mare grenade, ia uite. Tu dacă vei acum pe acolo, bam, îți iei mare grenade. Dar tu la cum joci tu, eu știu că tu nu o să ții grenade-uri prea multe de la mine. Ia stai. Cât drătait! Fii atent că nu-mi trebuie nimic, decât un deagle și o grenadă. Am. Bă! Bă, Leo! Ce mai zici, mă? Te-am luat cu grenade. Bă, l-am luat cu grenade. Grenade! Ești proști? Bă, Leo! Deci, prima dată... Tu ai văzut grenade-ul ăla? Da, da. Da. Aha. Deci, da, jucăm, mă. Bun, frate. Haide, mid. Ți-am dat grenade-ul ăla de frică, ți-e și frică să intri mid, da? Haide, mă, păi am zis că jucăm mid, dar cu ce faci? Acum văzut și eu pe grăsan. Ahaha. Ce, că tu... Haide, mă, ieși. S-a luat pe 359. N-ai ieșit de acolo, ții grenade. Mai ai câteva secunde, ieși de acolo sau ții grenade. Și ți-l iei și în cap. Dacă nu-ți dau glonț în cap. Și te-ai dus. Bă, dar stai și tu la luptă, nu te mai ascunde. Haide, ieși la luptă, nu te mai ascunde. Hai! Aveam decât un drum. Ți-am zis că mi-am luat și eu asta. Ți-am zis că mi-am luat și eu ăla. Hai, mă, iau și eu o grenadă iarăși. Leo, îți mai iau un grenade? Nu știu. Bă, dar șmecher ăla din warm-up. Șmecher grenade-ul ăla de pe warm-up. Zău, chiar mi-a plăcut grenade-ul ăla. Mare grenade, când el fugea, gen, tu fugeai acolo, nu? În crăpătura aia, unde e acolo locul ăla, nu? Da. Bă, și eu mare grenade fix la el. Și bam, Nicky pe Leo i-a dat Nicky lui Leo grenade. Și nu știu ce. Cât HP mai ai? Bă, dă-te încolo. Nu i-am dat. Îți dai și ceva cu grenade-ul? Bă, dar eu prea bine dau grenade-urile astea, nu știu, de la un timp le dau prea și ton, îți dau cu grenade-urile astea și ton. Bă, dar recunoaște că am început și eu să joc bine și am level doar 2 acum. Dar mi-am băgat setările alea de pe telefonul mama. Nu-mi lua ca nu fi scârbos.
ești scârbos, bun. Bine Ce că fac acum? ești scârbos, a? Vrei un grenade direct în cap? Păi dă-i, dacă ai tu pe. Nu, ia uzi, băie, și dacă ai tu pe-o. Bine, mă. Bine. Haide, bagă. Hai, mă. Ce sunt să nu pe? Pe scări. Nu ești mid. Pe scări sunt. Păi ești din scări. Mi-e frică să ies. Stai că ăsta dă și mare grenade. A, bun, n-a avut. Ce, mă, n-ai avut bani de grenade? Nașpa. Mărlanu. De ce ești pompolău și furacau? Tu de ce nu ești pompălos să-mi dai cu grenade-ul? Da, bine. Bine. Mi-e frică să ies, mi-e frică, mama. Haide. Ești, că oricum am decât un deagle. Oricum am numai un deagle. Tu-ți grenade. Să-l lași. Oh, că degeaba ai făcut tu. Hi! Că nu ți-am dat grenade-ul. Mă lași? Ești prost! Tu știi numai să furi acau, altceva nu știi. Ca un bot. Da. Tu cum nu-i fură? Măcar nu-i flash cu el. Mamă, cu flash-ul, ce? Dacă tu faci pe rana? Nu știu, le-au travătei. Ești varză? Ce era acolo? Ah, Ce vrei să ieși, este? ia, mănâncă. I-am dat 62 în grenade. Cred că dacă dădeam un pic mai sus îți luam toată viața, nu? Nu chiar. Asta e mâncă. Ia. Ce-ai făcut? Ia vezi cât e scurt. Ți-am dat? Da, 52 mai. Ma. Păi și mai jucăm și noi? Dacă mai ai 53? Fraților, lasă aia pe filmare cu grenade-ul ăla, că prea șmecher fost să... Iai! Bă, dar tu mereu stai acolo la camp? Frate, uite, întreabă pe Alexandra, pe țara mea că ce zic. Dar nu i-am dat, m-am antrenat cu ea public. Dar nu dădeam, ea nu mai scapuri. Ha, mă lași că tu numai cu Alexandra, numai cu Cosmina bași tu. Ha, mă lași de... Nu ei! Public, bă, știi ce e public? Ți-am dat? Da, puțin. Ce să going punto eu? Mamă, ce nașpa le dai cu aia. Cât mai ai? Nu știu, 40 ceva, da?
Eu 100. Hai, mă. Mai aveai 6. Ți-am dat cu grenade-ul de mai aveai 6 HP sau ți-am dat glonț? Mi-ai dat grenade și după aia glonț. Ah, bun. Aoleu, că stau să mă chinui cu copilul ăsta, că vreau să-i dau un grenade în cap. Ce e război, copile? Aoleu! Mi-ai rupt tu. Păi, dar nu mai folosi account meu! Ce să mă fac? Că nu mai vreau eu! Dacă eu vreau să-l folosesc, ce are ce problemă? Da? Ți-am văzut mâna. Ești proști. N-ai voie să vii pe altă parte. Mamă! Nu mai e una voi? Oh, e clar. Te-auzi dracu, Alexi. Ai murit? Cât HP mai ai de la aia? Cât HP mai aveai, mă? 3. Mamă, ți-a dat ceva. Mai e o rundă și e decisivă și nu mai pot să joc. Nu mai am decât 15 HP, baterie, pardon. Asta e. Eu mai vreau o dată revanșul. Că și pe aia tot eu am pierdut-o. Am unde am dat flash-ul ăla chiar acolo. Nu știu. Hai, bă, ieși. Nu știu ce am zis. Ieși! Nu mai joc cu tine. Zoiu, dacă mai filmez cu tine vreodată. N-am vrut să intru prima dată în rundă în tine și a doua rundă am intrat. Ce vrei? Sigur, sigur. Hai, pa. Îl postez? Da, mi-l postez normal.